fost la control 3-3-3. La Orhei, la Chișinău, 3-3. La urmă a fost 4. Nu știm cum a fost asta. Faceți cunoștință cu familia Mărzenco. Tatăl, mama, fiul lor de 6 ani și aici cei 4 noi membri ai familiei. Chiar dacă sunt atât de mulți, copiii au și o greutate foarte bună. De la 1 kg și 500 de grame, atât cât are fetița, până la 2 kg și 100 de grame, cât are ultimul băiețel. Acest băiețel a fost o adevărată surpriză atât pentru medici cât și pentru părinți. La ultrasonografie, el s-a ascuns în spatele fraților săi. Așa că doar ieri părinții au aflat că în loc de tripleți o să aibă quadrupleți. Tatăl copiilor este plin de emoții și nu înțelege cum de-au putut concepe atât de mulți copii. La 3, la 4, cam tot o leacă noi. Auzi 4, cam nu știi ce să faci. Cea mai fericită se declară însă bunica copiilor. Am dat 4 copii și la moment am 10 nepoți. Dintre care am dat 3 fete și am luat 3 fete, dar am dat un băiet și am luat 7 în schimb. Acum fratele mai mare, care până nu de mult era singurul copil în familie, are o problemă. S-a gândit doar la 3 nume, iar acum este mereu pe gânduri. Trebuie să-l găsească pe al 4-lea. Rămasa din ea, sta. Mama copiilor, care are 29 de ani, este încă la reanimare și nu am putut vorbi cu ea. Femeia a reușit să aducă pe lume 4 copii perfect sănătoși. Ne așteptăm la foarte multe probleme, eu cred că nu vor fi, de ce? Că toate analizele care sunt prerogate până acum sunt analizele absolut normale. Medicii spun că asemenea cazuri se întâlnesc destul de rar. Avem un caz de quadrupleț pe cale naturală. Asemenea cazuri se întâlnesc în instituția noastră în Republică, ca de obicei 1 la 10-15 ani. Băieței seamănă între ei, deci au fost într-o placentă și un copil fetiță, deci cu o altă placentă. Când vor lua copiii acasă, însă părinții se vor confrunta cu o adevărată problemă. Au doar 2 camere în care vor trebui deja să încapă 7 suflete. Mama nu lucrează, iar tatăl pleacă și muncește peste hotare atunci când are oferte. Asta e o comoară a familiei pe care nu toți o au. Poate unul chiar și unul vrea. Și Domnul nu el dă.